Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore din tarotul de Marsilia, numărul 7, Caleașca. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor învățăm că ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea. Ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea și acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. Prima dată, când vedem arcana Caleașca, ce este foarte interesant este corpul personajului, care este în picioare. Deci această arcană este activă. Dar aș spune că avem un corp în picioare, iar la linia picioarelor, corpul iese dintr-un car tras de doi cai, este pus în mișcare de cei doi cai, ceea ce dă impresia că se mișcă cu viteză mare. Evident, avem de-a face cu una dintre arcanele cele mai active din tarot, una dintre cele mai rapide. Nu numai că avem un corp activ în picioare, dar avem un corp în mișcare. Prin definiție, toate cărțile din tarot care sunt în mișcare vor fi întotdeauna cărți rapide, cărți care ne vor arăta că lucrurile evoluează, că lucrurile se mișcă. Definițiile tradiționale ale arcanei Caleașca sunt evoluție, progres, punere în mișcare, autonomie. Atunci când Caleașca este extrasă într-un tiraj, anunță acțiunea evenimentelor, zdruncină evenimentele și mai presus de toate, transportă elementele dintr-un punct A spre un punct B în spațiu sau timp, așa încât le face să evolueze, să progreseze. Un alt lucru interesant este grafica copitelor cailor, care bat pământul fertil, plin de plante, simbol al transformării continue a vieții. Grafica celor două roți care rulează pe pământ, precum și întreaga structură a carului, care este bine așezat pe pământ, indică că este vorba despre o arcană în care acțiunile sunt în planul concret, real și vor fi îndreptate spre viața materială. Roata cu 4 spițe face trimitere către arcana 4, împăratul, care materializează lucrurile. Fiecare definiție a arcanei Caleașca ne readuce în lumea muncii, a lucrului, în lumea afacerilor. În viața cotidiană, această arcană poate reprezenta o hartă fizică. Un detaliu care este adesea uitat de cei care folosesc tarotul este de a privi către planul spiritual și divin și de a remarca un detaliu foarte particular. Există un voal care ascunde cerul. Tot cadranul superior al arcanei este mascat de un voal care stă așezat deasupra caleștii. Ce semnifică aceasta? Personajul nu este în măsură să vadă cerul, nu este capabil să vadă divinul. Asta nu înseamnă că în arcană spiritualul și divinul sunt absente. Nu este o arcană ateistă, dar poate reprezenta pe cineva care este ateu. Ce vreau să spun este că arcana 7, Caleașca, nu simbolizează că Dumnezeu nu există, dar Caleașca poate simboliza credința unei persoane, întrucât divinitatea este mascată. Astfel putem înțelege mai bine de ce Caleașca este asociată cu noțiunea de autonomie și independență. Aceste două definiții le întâlnim adesea în majoritatea tirajelor, când cineva este reprezentat de arcana 7, Caleașca. Consultantul nu are impresia de a fi primit ajutorul divin, el are impresia de a fi singur pe lume, de a nu putea controla decât pe el însuși. Nu are niciun fel de ajutor providențial, de aceea va trebui să fie independent, autonom, muncitor, să fie bine determinat pentru a-și crea propria șansă. Toate aceste caracteristici au legătură cu simbolul voalului din arcană. Un alt detaliu grafic este simetria culorilor, roșu și albastru, pe care o vedem pe stâlpii caleștii, la cei doi cai, la roți. De specifica faptul că grafica și coloritul diferă de la un set de tarot la altul în funcție de autor și editură. Revenind la ideea de simetrie între stânga și dreapta,
Înseamnă că este o carte care va reprezenta atât o călătorie interioară de introspecție, cât și o călătorie exterioară de extrovertire. Este o carte care va trebui să se bazeze pe ceea ce a fost acumulat în trecut pentru a fi capabilă să creeze viitorul. Este o carte care va trebui să fie capabilă să plece dintr-o stare pasivă și să se pună în mișcare pentru a ajunge într-o stare activă. Caleașca va simboliza întotdeauna faptul de a pleca de la un punct A, care aparține trecutului, introvertirii și pasivității, de a se pune în mișcare și de a ajunge în punctul B, care aparține viitorului, extrovertirii și acțiunii. Arcana Caleașca este numărul 7 din prima serie a arcanelor majore. Acest număr este un număr prim, care poate fi împărțit egal doar la 1 și la el însuși. Este de asemenea cel mai dinamic număr din toate numerele impare. Carul este prin urmare un simbol remarcabil al acțiunii în toate domeniile, în sine și în viață. Spre deosebire de împărăteasa, care deține poziția corespunzătoare energiei pământului și este semnul unei explozii fără intenția de a se forma, carul știe foarte bine spre ce se îndreaptă. Cartea constă din 3 planuri de bază, 2 cai, un mijloc de transport și persoana care îi controlează, care poate fi identificat cu un prinț care poartă o coroană. Prințul este văzut doar în jumătatea superioară a corpului, de la talie în sus. Unii cititori ai arcanei, fiind influențați de propriile lor proiecții, îl consideră un pitic cu picioarele atrofiate sau o femeie deghizată. Linia bărbiei este dublă, ceea ce indică că poartă o mască, dar chipul arată că este statornic și nobil. Carul, un pătrat de culoarea pielii, este așezat pe pământ, permițându-ne să presupunem că nu merge înainte. De fapt, el se mișcă odată cu fluxul planetei, o formă extraordinară de mișcare remarcabilă. Din cauza faptului că este una cu pământul, carul nu va trebui să avanseze. Este o oglindă care reflectă rotația planetei. Carul prințului ar putea fi constelația Ursa Mare, carul de flăcări al lui Apollo sau carul cavalerului plecat în căutarea gralului. În grafica tarotului după Alexandru Jodorowsky, cei 2 cai sunt desenați precum câinele nebunului, cu pielea de culoare albastru deschis. Încă o dată, natura animalică este spiritualizată. Mai mult, putem presupune despre calul din partea dreaptă cu genele lungi și un ochi închis că este un element feminin, iar celălalt este un element masculin. 2 energii complementare, masculinul și femininul, sunt consolidate în arcană realizând unitatea. În timp ce picioarele lor se îndreaptă în direcții opuse, capurile și privirile cailor sunt îndreptate în aceeași direcție, simbol al uniunii contrariilor în planul energetic. Caii poartă pe piepturile lor simbolul alchimic pentru aur, cercul cu un punct în mijloc. Forța animalică instinctivă, alchimică, acționează aici în deplină conștiință. Cei 2 cai sunt uniți în partea din spate, simbol al ideii că prințul reușește să își controleze instinctele și astfel să dirigeze caleașca într-o singură direcție, înainte. Unitatea cailor în partea din spate a corpurilor duce cu gândul la importanța energiei sexuale, energia creației. Se poate deduce ușor că prințul din arcana 7, caleașca, este nebunul din arcana fără număr. Mâna lui dreaptă care ține sceptrul are 4 degete, precum mâna dreaptă a nebunului. Tot din grafica tarotului după Alexandru Jodorowsky putem vedea că picătura verde în centrul ecusonului galben-portocaliu de pe carul de culoarea pielii. În centrul cărnii perisabile există un strop de veșnicie așezat în spirit, care își afirmă nemurirea. Unele mituri susțin că printre celulele corpului uman, care nu sunt permanente, există o celulă care are capacitatea de a supraviețui morții fizice.
Carul poartă prin această picătură speranța noastră de nemurire. Conștientizarea non-personală este închisă în centrul materiei. În grafica tarotului de Marsilia, după Grimaud, ecusonul caleștii poartă majusculele S și M, însemnele substanțelor chimice sulf și mercur, cu care alchimiștii din antichitate operau pentru a reproduce aurul. Dacă ne uităm la poziția personajului, vom observa că capul, brațele și corpul prințului formează un triunghi care se potrivește bine peste pătratul carului. Un triunghi în interiorul unui pătrat, simbolul sufletului în materie. Vom vedea din nou această geometrie simbolică în arcana minoră 7 de monede. Caleașca evocă căutarea alchimiștilor, materializarea sufletului și invers, spiritualizarea materiei. Din acest punct de vedere, putem spune că carul reprezintă trupul, caii simbolizează energia, iar personajul simbolizează spiritul. Sceptrul de culoarea pielii din mâna dreaptă a prințului poate însemna că el domină viața materială sau că ia energia din reîncarnarea ei. În cazul în care acțiunea se desfășoară fără efort, nu are nevoie de frâie pentru a-și controla caii, instinctele. Cele 12 stele de deasupra capului său ne indică că lucrează cu forța cosmică. O coroană situată în vârful capului pare să-i reteze creștetul capului, conștiința, dar este deschisă față de resursele galaxiei. Cu toate acestea, există o acoperire peste capul prințului, voalul, blocând orizontul de la cerul de deasupra. Steaua, arcana majoră 17, va fi stadiul care va ridica acest voal. Putem distinge în mâna stângă a personajului un ou alb sau o sferă pe care am observat-o și la arcana nebunul. Este un secret pe care îl ascunde, o sferă cu o perfecțiune misterioasă. Două măști pe umerii lui reprezintă trecutul și viitorul, pozitivul și negativul, sau timpul și spațiul, unde el este punctul de intersecție și punctul de fuziune a acestor două contrarii. Acționând complet în prezent, el este deschis către trecut și viitor, bucurie și tristețe, lumină și întuneric. Caleașca este un personaj complet, care lucrează pe 3 aspecte în același timp. Prin arcana 7 învățăm că omul trebuie să-și stăpânească trupul. Cei doi cai, instinctele noastre, trebuiesc ținute în frâu. Dar nu există niciun frâu sau hățuri desenate în arcana 7. Prințul ține proprii cai, instinctele, cu mintea lui. După ce am făcut o alegere prin arcana precedentă, arcana 6, îndrăgostitul, va trebui să fim stăpâni pe noi, pentru că dacă cei doi cai, instinctele și aspirațiile, vor trage în direcții diferite, caleașca, trupul, proiectul, relația, colaborarea, se va rupe, se va destrăma. Arcana 7, caleașca, este ceea ce numim arcana calea, dar este calea spirituală a iubirii care ne va ghida toată viața noastră. Dar iubirea trebuie să ne protejeze mai întâi pe noi sau să ne acordăm noi înșine iubire. Tunica de război are culoare albastră, simbol al iubirii spirituale. Astfel, dacă eu nu mă iubesc, voi cere să fiu iubit ca pentru doi. Dacă nu ajungem să ne acordăm la iubirea spirituală, iubirea de sine, vom ajunge să jucăm jocuri comice, roluri, prin mimetism. Prințul pare că poartă o mască pe fața sa și alte două pe umerii săi. Arcana caleașca poate fi asociată cu o scenă, iar prințul, cu cele două măști pe umăr, poate fi asociat cu un actor. Rolurile pe care le putem juca sunt rolul lunii sau soarelui, simboluri ale părinților noștri. Ei sunt primele modele de la care avem de învățat lecția iubirii. Pentru a putea să-mi aleg calea spirituală, trebuie să învăț să-mi restabilesc iubirea de sine. Caleașca are o particularitate.
Roțile sale sunt în direcții diferite, nu sunt pe poziția de a rula înainte. Cum este posibil să avansezi când roțile sunt blocate? Arcana 7 este asociată cu a 7-a zi din săptămână, cu a 7-a zi a creației, ziua de repaus. Când suntem supraîncărcați din timpul săptămânii, este timpul să luăm o pauză, să ne încărcăm cu energie pozitivă, să medităm, să cugetăm, pentru a putea să mergem mai departe pe calea noastră, în vehiculul nostru, în propriul nostru corp. Nu are rost să alergăm repede, pentru că tot ceea ce este făcut în viteză nu este integrat și nu va aduce folos. Cu cât vom alerga mai repede, fără a fi odihniți, cu atât ne vom împiedica și ne vom încetini ritmul. Prin mesajul acestei arcane, dorința omului de a călători în planul fizic este în strânsă legătură cu dorința de a se acorda la iubirea de sine. Omul caută în exterior ceea ce de fapt ar trebui să caute în interior. La capătul acestui drum, pe firul arcanelor, omul se recuperează în toată manifestarea lui, în toată lumina lui, în toată măreția lui. În arcana 21. Arhietipul arcanei 7 ne aduce cu gândul la cele 7 zile ale săptămânii, 7 culori ale curcubeului, 7 note muzicale, 7 chakre sau a 7-a literă din alfabet, litera G. Dintr-un punct de vedere grafic, putem observa că litera G are asemănare cu litera C. Dacă C exprimă deschiderea către exterior și progresarea, G aduce aceeași simbolistică cu un mic detaliu. Bara orizontală ce intră în interior. Astfel, litera G trimite către introspecție, repunerea în analiză, dorința de regăsire, regăsirea originilor, reîntoarcerea la sursă. G poate, în egală măsură, să ne arate o alternanță, o dualitate între interiorizare și exteriorizare. Faptul de a pune în lumină o distanță, o discreție sau o rezervă. G face trimitere la insecuritate și credință. G face trimitere și către inițiativa de a merge înainte, de a construi, de a dezvolta, dar în același timp de a se întoarce înapoi. În cadrul unei interpretări, a unei identități sau a unui prenume, literele care înconjoară litera G vor arăta pe de o parte spre ce se îndreaptă și pe de altă parte ce ar fi necesar de vindecat, de căutat și de descoperit în sensul de a putea urma drumul cu seninătate. G face legătura între lumea materială și cea spirituală a existenței. G este pasajul între lumea noastră și sursă. El reprezintă dezvoltarea energiei abundenței, trimite către prosperitate precum și către bogăția spirituală. G reprezintă omul bogat care susține omul sărac. Termenele de bogat și sărac evocă bogăția și sărăcia spirituală. G dă pe de o parte o recompensă și pe de altă parte o pedeapsă și una și alta au finalitatea comună de a corija sufletul, el să fie în măsură să primească lumina divină în toată puterea sa. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.